Salutare și bine ați venit pe acest episod. Vreau să fac un episod mai special. Suntem pe un episod Survival Hardcore. Așa. Și ce trebuie să faceți voi? Trebuie să apăsați de butonul de like, subscribe și să activați clopoțelul pentru să primiți notificare când postez ceva în short sau videocul sau un live. Și să strângem și noi 30 de like-uri, vă mult atât, doar și eu. Și hai să facem acest scop cei și că suntem pe Survival Hardcore. Îți face și noi. Și am început să lucrez la un server nou de roleplay pe folder. Am făcut un server nou pe folder, dar să rezolv o problemă cu un plugin. Și acum mai am un server de roleplay făcut gata. Dacă doriți, lăsați comentarii dacă vreți să intrați pe server și am spawnat de ce mai prostă spawner. Dacă vă place mult videoclipurile, trebuie să apăsați butonul de subscribe, like, acolo frumos, să strângem și noi acolo foarte mult. Nu chiar așa mult, dar să ne strângem și noi acolo. Că nu. Dacă mai doresc să mai fac și episod Survival Hardcore Ultra, apăsați butonul de like și subscribe, vă rog. Dacă mai doriți. Eu fac cu mare plăcere. Dacă să fac primul meu casă, cred că fac din primul episod ăsta sau al doilea episod, să vedem. Că vreau să și găsesc un sat. Astăzi vreau să caut un sat. Cam nevoie de un sat, ia uite. Îmi plac copacii ăștia pentru că se spawnează cum trebuie și poți să iei mai mult. Dar îți faci greu cu mâna și așa. Am făcut un tot episod Survival Hardcore cu cineva, dar a devenit o problemă acel videoclip și de-aia. Și din păcate fac singur. Oaia s-a fugit. Dar nu mai contează. Așa, să începem să facem și noi. Uite, dai, vă zic, vă dă și de-astea. Mi-a dat două deja. Mamă, ce-am crezut că e pe aici, nu zâmbală. Trebuie să fac și un puțin un parcurs. Aici nu găsesc. Aici un sat, mamă. Așa. Hai să fac și o schemă. Hai că am strâns suficient lemn. Da, mă joc pe cea mai nouă versiune de Minecraft 1.21.5.
să am